Neața lume și bine v-am găsit la un nou videoclip de Minecraft. Astăzi o să vă arăt cum să faceți o sonerie pentru ușă. Sper să dați like pentru episodul acesta, că e un tutorial, da? La seria mea de tutoriale, dar am făcut doar un tutorial înainte. Da, doar unul. Și asta e un tutorial. Nu e să vedeți ce ne trebuie pentru a face o sonerie de neuitat. Dacă veți cu 3 de-alea, tân, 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 tân. Ok. Survival. Hai mai bine să mă uit. Welcome și Christmas Town. Sper să fie lumea asta. Că am muncit să aflu cum să fac o sonerie pentru ușă. M-am chinuit. M-am uitat pe YouTube și n-am găsit. Dar atunci nu voiam să trișez. Adică să iau de pe YouTube și să fac. Nu. Da, lumea asta este. Cred. Da. Asta a fost o sonerie. Uitați cu 3 blocuri. Tân, tân, tân. Și s-a auzit. Vedeți? Doar dacă elimin astea. Ok. Și asta vă învăț și pe voi cum să faceți o sonerie pentru ușă. Cam așa funcționează. Uitați. Uitați acolo. Opa. Așa și vă învăț și pe voi. În primul rând faceți o de-asta de ușă. Așa. Așa. Așa, așa. Pentru asta vă trebuie un buton, o piatră roșie, o torță din piatră roșie și un bloc muzical sau mai multe. O da și o bucată de dăr, adică un bloc. Prima dată puneți un buton, stai să pun și o ușă, să zicem asta, o ușă, și puneți aici ușă.
cădea la un pus dărcul ăla de desubt. Apoi mai puneți piatra roșie, puneți unul așa, așa, stați să mă uit aici, că nu mă știu nici eu, așa, așa, înțeles, așa și, a da, încoace așa. Puneți în două, așa, puneți unul așa, puneți piatră roșie, și puneți un bloc muzical, dar numărați de data asta de 12 ori. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Așa și gata. Chiar dacă e puțin cam mai circuitul, dar hai să auzim. Ce? Dar credeți-mă că iese bine. Soneria asta iese. Dacă veți acolo puteți pune culte așa, așa și aici acasă, că atunci să audă omul că aici e casa și puteți să faceți o temă sau faceți cum vreți. Hai să mai auzim. Ce mă zice? Cât să iasă un sunet așa de pian. Hai să vedem că se... Prima dată e ăla, de acolo, din fața, așa. Ok. Sper să dați like la videoclipul acesta și să dați un subscribe la canalul meu, care se numește Pisica Neagră. Hai să bătem la tobe! Este ca o melodie de dramă. Ok, sper să dați like și un subscribe și un comment. Și o zi bună să aveți și... Pam, pam, pa, pam, pa!